Cum e? Ești deja în modul acro? Da, nu se vede. E catastrofă, a? Filmezi, da? Da, da. Și teoretic? Teoretic, da. Păi nu, teoretic cum fac? Păi, fă un flip pe lateral, fă o... Eu parcă aș vrea totuși un ton nou. Păi dai un pic de motor, dai un... Doamne. Asta e, mă, asta e, mă. Ia mai fovna. Asta e, mă. Hai că nici nu e așa de complicat. Stânga sau dreapta? Aia, mă. De flip. Filmează. Da? Îi dai motor și lași blană și lași motor. S-a auzit zgomotul, ți-am văzut degetele. Da, trebuie tăiat. Bun. Eu... Joacă-te cu el în acro. Ba, acum... Bine! Olei! Ai făcut bulane? Da, mă, bulane! Dă să-l vad! Hai, mă! Ia-ți timp! Care, mă? Auzi, dar tău cam pierde cam mult, a? Da, păi tu ai motoare mai mari. Cine am dat blană? A, nu, în blană. Și acum vine punctul cel mai important. Fain să vedeți. Ce frumos! Ți-am zis, vezi?